Cum am reușit să deschid un alt sediu în Cluj? Ei bine, deciziile bune luate la momentul potrivit fac diferența între o companie de succes și cea care dă faliment în primii 2 ani. Soluția de finanțare Grenke a fost cea mai la îndemână. Rapiditatea procesului m-a convins pe loc. Am trimis actele necesare și în doar 24 de ore am primit răspuns. La scurt timp am încheiat un contract pe 5 ani și nu am achitat avans, iar chiria constantă a simplificat bugetarea pe toată perioada contractuală. Cu Grenke am pus bazele logisticii necesare pentru creșterea companiei mele. Documentație minimă și răspuns în cel mult 24 de ore. Avans zero. Seriozitate și punctualitate. Echipamente de ultimă generație. Alege soluția de finanțare Grenke. Simplă, personală și rapidă. Experiență de peste 35 de ani.